Doriți mai degrabă o copie la iQOS, la sistema de încălzire a tutunului. Nu este chiar o copie, dar este mai degrabă un model ceva mai schimbat. Este vorba despre modelul Plus Sig V10 și este o sistemă pentru încălzirea tutunului. Așa alesul la iQOS. Avem un set singur dispozitivul. Este asemănător cu stick-ul de la iQOS, doar că este puțin mai lung și mai greu, deoarece aici acumulatorul intern este cu capacitate de 900 de mAh. Mai departe, și vedem în set. Vedem ceva hârtiuțe aici, ca certificat de garanție. Și aici mai avem capac de cauciuc pentru a îmbrăca deasupra Sfânta Econoaie, un lama de încălzire, un cablu de încărcare, o periuță pentru curățire și niște betișoare pentru urechi. Cred că este tot pentru a curăți cumva lama. Și acum să vedem cum se utilizează acest dispozitiv. În primul rând, capacul este detașat în felul următor și aici avem lama de încălzire. Iar în felul următor se pornește și în timp când deja stick-ul vibrează și arde continuu, putem utiliza acest dispozitiv. Se utilizează în felul următor. Stop. Este o variantă mai ieftină decât iQOS-ul, deoarece acest dispozitiv costă în jur de $20, iar iQOS-ul original costă în jur de $70. Și cam asta este tot dispozitivul care pot să vi-l arăt. Pentru a utiliza, este nevoie doar de arca butonul sus și în timp ce vibrează, putem să fumăm acest dispozitiv. Și cam asta este tot ce am vrut să vă arăt în acest video. Dacă v-a plăcut, puneți like, abonați-vă la canal și numai bine!